abonaților, ce faceți? Facem un videoclip cu Crossings. Ok, o să mă... Leo, o să... Stai acolo un pic. Leo, te-am văzut. Vine trenul. Acum vine trenul. Cum ai spus? Vino. Ok, barierele acum sunt închise. Trebuie să dăm mai încetul. Acum e perfect. Ăsta se numește Crossings. Și când vine trenul face uiu. Du-te acolo, stai acolo. Sau du-te mai în față. Nu, e perfect acolo. Hai, trenule, când mai vii? Acum vine trenul? Dă-i click pe run. Vă place Crossings? Mie-mi place. Dar când o să mă ridice, o să mă ridice sus, de-abia aștept. Hai, trenule! Fiu! Ok, o să stau aici până vin. Uite trenul! Oleu! Rip mașină! Rip mașină! Am ajuns! Mă duc spate. M-am teleportat. Ok, acum o să... Iar vine trenul. Eu să mă duc subway. Cu Shark. Pe bune, cu Shark. Stai. Sunt gata, Shark. Click to move. Vezi că o să mă vezi. Ești gata? Du-te în față. Du-te acum, du-te. Nu pot, vede. Mașina asta nu funcționează. Am trecut. Am sărit cu trenul. De ce nu poți să Poate nu funcționează. Nu, rip. Ce ai apăsat? Fluierul de 2 bani. Poți să treci. Vine trenul. Hai să repar. De acum vine. De ce nu merge asta cu 2? Ai spawnat trenul? Jocul ăsta mi se pare foarte tare. De ce nu poți să dau trenul? Ok, astea sunt stricate. Le-am reparat. Bro, nu, am uitat. Acum vine trenul. Nu, ia uite-te, Leo. Acum vine trenul. Uite-l! Bum! Ba nu a explodat. Mă duc eu la subway. Bro, ce se întâmplă aici? Leo, ia uite-te. Bro, Leo, uite-te repede. Nu, subway-ul. Unde ești? Sunt la subway. Apasă pe subway. Click to enter. Subway, uite așa. Observ că ești în alt loc. Ok, hai să mergem cu trenul ăsta. Mergem. Hai, vii? Ai urcat? Stai acolo. Dar nu trebuie să fugi. Dai pe walk. Ok? Acum, 3, 2, 1 și o să zbunească acea mașină. O să vezi. Ok, și... N-am pus nicio mașină. Bum! Sau de fapt nu. Bro, a sărit trenul. Nu, am murit. Bro, dar unde se duce trenul? Bine. Nu mai înțeleg unde se duce trenul. Ia uite-te, bro. Ne ducem. Ok, apasă pe locomotive. Teleport clasic, da. Fără mâini.
Arăt fără mâini. Bine, bine. Run. Sunt pe motor. Uite, sunt cheliat. Ok. O, nu, o să mor. O să fac uf. Stai, nu acum. Motorul place. Nu am brațe și n-am o mână. A trecut măcar trenul acela? Sau unde e? Nu e încă la început. Click 3. Uite-le cum arăt, o să-mi dau deal. Eu să mă teleportez la Subway. Subscribe. Dați subscribe dacă nu dați. Măcar să facem 100 de abonați. Wow. Cât de tare e. Bravo. Ajutor. Piu. Rip train. Vreau să ies. Nu mai înțeleg nimic. A explodat trenul. Trenul. Vreau să oprim acest crossing. Zi-mi când vine trenul. Sunt la tren. Asta muzică. Pa! Boxa un pic mai tare. Paleo. I-am văzut. După nu mai spawnezi niciun tren, bine? Da. Spun eu când. Ai spawnat deja? Nu. Bro, mi s-a lăguit jocul. A făcut și ăla. A, da, cred că de la construcție. Vine tienul. Zi-mi când e gata. Nu, la Subway. Ah, la Subway vrei să apari? Îmi zici tu când pleci, bine? Click move de 3. Cum s-a dus? Dar trebuia să urci în el. Mai spawnează încă unul și urcă în el. Așa. Click to move. Și dă... Stai, stop. Speed up. Niu, paleo. Doamne, ferește. De sud. Acum încerc eu. Bro, dar ce se întâmplă? Nu mai înțeleg nimic. Dacă vrei să ne ajutați. Stai, fac. Eu nu mai înțeleg nimic. Bro, nu. Am făcut eu. Ai făcut uf. Acum vreau să urc un locomotive. Bro, o bară de la Roblox. De la o formulă de la Roblox. Bine. Uite, Leo, uite-te în spatele tău. O formulă de Roblox. Vrei să spawn? Ok. Stai. 10 secunde. Încă 7 secunde. Mă duc eu în tren. Îți spun eu când să spawn. Ok? Deci nu-l dai click to speed. Intri. Unde pot? Sari. Cu viteză. Așa, apoi intră aici. Uite, vezi? Ai dat cumva click? Nu. O, nu, urcă. Încă cineva. Unde ești, Leo? Da. Rip, Leo. Slow down. Nu, reverse, vreau reverse. Reverse. Ăsta e butonul de...
făcut uf. Da, nu mai înțeleg ce se întâmplă. Iată Formula! We got a lucky block. Wow. Ok, eu să mă duc în locomotive, că nu mai înțeleg nimic. Mă duc doar eu. Scrici! După clasic, super fan. Așa mi-a făcut și mie. Ok, sunt gata. 3, 2, 1, click to move. Am pornit. Ce se întâmplă dacă dai speed up? Ok, reverse. După dau reverse. Ce am ajuns dau reverse. Da, bă, da. Nu vreau să... Merg în spate, forward, forward, forward. Ok, let's go. Bro, trenul meu s-a blocat. Pot să dau și reverse? Ne, nu pot să... Am dat 3 ori, am dat 3 ori. Fugi, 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 fugi. Fugi, nu mă lăsa singur. No. Da. Nu. Sar, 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 sar. Da? Hai, hai, hai. Ok, vreau să fac uf. Wow. Brute. O să conduc. Ai făcut deal. O, da. Dacă vrei, știi ce putem face? Putem să dăm la reverse. Oh. A ajuns trenul ăsta. Click to move. Click. Acum e rândul meu. Plăci și am murit. Era la subway înapoi. Nimeni nu o să conduc acest tren pe al meu. Plăci? Am dat 3 Asta nu e de... Ok, nu dai click până spun eu. Trenul din Ohio. O să vezi ce o să fac eu. Speed up. Da, poate. Speed up. Să vedem când ajung eu la... Speed up. Știu eu ce să fac. Speed up. Nu vreau, știu eu ce să fac. Nu o să știi. Cred că deloc. Ce? Ai dat. Vrei să dai reverse? Da! Ca să nu mai ajungem în void. Hai. Reverse. I-am dat să... Nu! Ce-ai făcut? Nu știu, nu mă întreba. Nu pleca, nu pleca, nu pleca. A plecat. Vrea să mă spawnez la subway. Sunt la subway. Te-am văzut. O să conducem noi trei. Nu! Nu pot. Am dat un click. Click the train. Click the train. Așa, de data asta conduc eu. Da. Nu lăsa. Pa. Reverse, reverse, reverse. Știu ce să fac. Am dat reverse. Cheamă W. Click. Bum. What? Sunt aici. Uite-te la locomotivă. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Du-te la locomotive. Stai, nu. Mă duc la mașină. Ok, și spun eu când trebuie, când vin. Ce mașină? Mașina nebună. Ok, am cineva. Sugătă. Dai stop. Ok, stop. Mi-am cumpărat și eu o nouă mașină. Serios? Îmi zici tu când să dai play? Să dau play? Dai reverse. Speed up, speed up, speed up, speed up. Să văd. Stai un pic, eu sunt blocat cumva. Four-way. Gata, am dat. Wow, mergem foarte repede cu Shark. Merge cu Shark. O, nu tremură, nu, mă duc în direcția greșită. O să apară acolo.
Atenție! Ce se întâmplă dacă dau reverse? Nu parcă așa mașina. Ha, să vedem. Nimeni să nu-mi distrugă mașina. Vreau să mă duc la locomotivă. Stai. Acum mașina Subway. Eu m-am dus la locomotive. Nu mai am un braț. Așa ceva. Nu mai am un braț. Click to move. Pa, nebunii. Pa. Nimeni, ăsta e trenul meu. Vrei să dau cât mai încetul. Ok. Stai. Ce s-a întâmplat? Ok, trenul meu merge normal. Teleport. Gata. Am teleportat în trenul în Subway. Cum ai teleportat? Du-te la Crossing 2 sau la Crossing 1. Uite, o să dau reverse. No. Teleport Subway. Și eu sub voi mi-am dat uf, dar nu știu. Ești amuzant. Stai, dar nu dă click, nu da click. Da, vreau și să intru măcar. Dă-i fine, rău. Te-ai dus. Teleport de Subway și am murit. Acum e rândul meu. E rândul meu. Click to spawn the train. Ok, acum e trenul meu. Vreau să dau cât mai încet. Slow. Foarte încet. Încet de tot. Am spus... River. What? 157 speed? Direction 1. Am murit. Eu nu știu ce se întâmplă. Am dat eu reverse. Nu mor. Ai murit. Nu, mă duc în void. Nu m-am dus în void. Eram aproape. Iată, merg cu trenul din Marfari. Eu merg cu trenul care nu știu. Trenul care este foarte ciudat. Ciudat. Super încet. Tu erai cumva? Ok, vreau reverse. Oh nu, lag. Ok, reverse. Nu știu ce se întâmplă. Am murit și am ajuns la Subway și am murit. Eu mă duc la locomotiva. Cine e ăsta? E Balabanașia. Cred. Click to spawn the train. E a meu trenul, nu e a tău. E rândul meu. Așteaptă, gata să am murit. Ok, ești gata? Da. 3, Cred că 2, ai trecut. 2, 1, forward. Am început? Vezi că merg cu viteză mare. Nu știu dacă pot merge. Bro, ăsta urcă în tren. Bro, numai din cauza voastră care vă urcați în tren. Nu! Nu mai vine voastră. O să vedem ce se întâmplă. O să vină teleport. Ok, du-te. Ce s-a întâmplat? Nu mă întreba. Du-te mai în față un pic. Că trenul ăsta nu mai vine. O să se distrug, David. Nu, ajutor. Nu pot să cobor. Ok, acum vine trenul, promit că acum vine. L-am spawnat. Bro, n-ai murit. Oricum vine celălalt tren. Vine trenul. Da. Bro, ce mașină este asta?
Uite, 2 ceasuri. Sper că v-am plăcut. Sper că v-am plăcut. La revedere. Da, da, da. Crăciun fericit!